roșu, în esență, să zic, are carismă, se spune că în lumea civilizată are din ce în ce mai mult interes, pentru că în vin s-a găsit prima substanță a longevității. S-au făcut studii în care, normal, deocamdată pe șoareci reptile, practic, a crescut între 50 și 80% viața animalelor tratate cu resveratrol. Pentru că vinul roșu conține această substanță și putem trăi mult și bine, se spune, apropo de vinul roșu. Mai are și alte calități, nu le discutăm aici. Și începem cu premierea și avem un domn Petrică Ionuț cu un vin roșu amestec bronz. Vinul roșu, să știți că pentru zona Satu Mare, până acum era considerat tabu, în sensul că nu se considera că Satu Mare poate produce vin roșu. Dar vă pot spune că cel mai bun șiraz din România a fost făcut de Nachbil, apropo de Johann Brutner, aceea aproape de dumneavoastră, mai legați în Satu Mare, practic la Belgiu. Bineînțeles că și de aici vom putea privi în perspectivă în cadrul care trece la sticlă. De asemenea, pentru un soi de excepție în lumea civilizată, Merlot, domnul Rendeș Gheorghe, bronz. Și poate să vină tot pentru Merlot, domnul Ardelan Marius, tot pentru bronz. Nu știam cu cine am lucrat. Cabernet Sauvignon, Sacacpelo, bronz, junior. Deci dacă practic e junior, normal că va ajunge și la aur în perspectivă. Începem de la bronz, că așa e corect. Portunez. A crescut metalul. Argint. Feher Adrian. Felicitări. Și avem tot pentru Merlot, Kinch, Iosef, Zolt, Argint, Merlot. Pe jos, așa ce face băutura. Pentru Cabernet Sauvignon, Ponteadan, aur. Și pentru că v-am spus că aurul e ca și argintul, avem și un amestec al lui Verea și Laslo, argint pentru roșu amestec. Stați că mai aveți. Îl putem acum. Un șiraz. Am spus că șirazul e de excepție. Șirazul este soiul care a cucerit Europa. Se pare că a cucerit și pirul. Se pare că a cucerit aur. Domnul Vereș Laslo cu șiraz a luat un aur. Și revenim la domnul Cadar Ioan Raul. Amestec roșu, argint. Și un Cabernet Sauvignon cu Merlot, domnul Burlacu Ioan, argint. Familia face un vin roșu de calitate, să și vede. Pentru că ține și oamenii cu vârste venerabile
marilor producători. Pentru vinul alb am trecut în partea de vinul alb. Șarca di Pal. Uscoi Arpad. Feher Adrian. Sas Endre. Polok Karoi. Farcău Virgil. Și Cioca și Gabor. Harș Levelă. Petrică Ioan Bronz. Și alt Petrică Florin. Fetească regală Bronz. Se pare că e în familie. Buci Ișvan, amestec, bronz, vin alb. Și curentul să mai gata din când în când. Oricum, avem un bronz pentru vin alb amestec Erdei Alexandru. Și două diplome pentru Pop Ioan Radu, scuze, pentru la Paști aduc și mielul. Deci cu un amestec alb bronz și încă un amestec alb bronz. Pentru două vinuri, două medalii și așteptăm să fie din ce în ce mai strălucitoare. Perspectivă sunt. Felicitări! Pentru Uscoi Otilo, Sauvignon Blanc bronz. Sauvignon Blanc, am o poveste frumoasă, dar sunt și doamne pe aici. Este un vin deosebit în lumea civilizată și se pare că aici este deja lumea civilizată. Bogdan Francisc, amestec, vin alb, bronz.
Foarte important, tinerii și perspectiva pirului pentru vinuri. Felicitări! Riesling, Holmi și Sigismund. Holmi, Sigmund, Riesling, bronz. Scria mai dificil aici, de am pronunțat, m-am descurcat mai greu, da? E ok. Fetească regală, Cadar Ioan Radu, bronz. Vin alb amestec, Ardelean Marius, bronz. Și până vine, îi mai spun o dată, Ardelean Marius, amestec, bronz. Până vine pe scenă, e aici. Polog Levente, fetească regală, bronz. Felicitări! Pop Firicel, vin alb, amestec, bronz. Vin alb, amestec, Rațiu Ioan, bronz. Și acum, apropo, facem un pas înainte. Chardonnay, Socaci, Belo, argint. Pinot Gris cu Sauvignon Blanc, Petrică Ioan argint. Pentru Riesling italian, Suciu Vasile argint. Și pentru a nu-l aduce de 2 ori pe scenă, îi dăm 2 diplome odată domnului Rațiu Ioan, amestec, argint. Și altă probă, domnului Rațiu Ioan, amestec, argint. Îi devin. Păi, vă mai așteptăm pe scenă. Știu, știu. Păi, a fost de mult aia. Vin alb, amestec, argint, Rendeș Gheorghe.
Sergiu. Vă ajutăm cu aur la ediția următoare. Pentru Sauvignon Blanc, domnul Vereș Laszlo, argint. Și de asemenea, Riesling italian pentru domnul Tenfri Mihai, argint. Și urmează, de fapt, o fetească regală și dacă e regala făcută de domnul Ardelean Marius, e aur! Și domnul Petrică Ioan are un Riesling, practic care a fost premiat, cu aur! Și avem de la domnul Silaghi Sergiu, vin alb amestec, aur! Și ca să nu-l punem de 2 ori pe drumul, se urce pe scenă, pe domnul Vereș Laszlo, are un aur pentru Chardonnay și pentru Olas Riesling încă un aur. 2 medalii de aur. Felicitări! Și se pare că aici venim cu partea de bis și pentru domnul Petrică Ionuț, care are o medalie de aur pentru vin alb amestec și o medalie de aur pentru fetească albă. Se pare că tinerețea ne dă speranțe pentru aur încă la câțiva ani de acum încolo. Covaci Albert pentru vin alb amestec, aur. Și din nou îl invităm pe scenă pe domnul Rațiu Ioan pentru fetească albă aur, pentru amestec alb aur. Zice că numai de aici îi place culoarea. Și avem o fetească regală de aur făcută de către domnul Suciu Vasile. Și se pare că viticultura și vinificația are urmași, ca și domnul Suciu Vasile. Și domnul Suciu Vasile Junior are un aur pentru vin alb amestec și mai are încă un aur tot pentru vin alb amestec. 2 medalii de aur. Riesling italian
domnul Lucaci Șandor, medalie de aur. Se pare că domnul primar nu degeaba face, de fapt, și să zic, gestionează, consiliază, ci l-ați ales primar, le-ați ales primar pentru că a obținut 4 medalii de aur pentru 4 vinuri. Fetească regală, tămâioasă românească, fetească albă și cuve alb. Felicitări! Așa că merită încă un mandat. Și avem un Rising de Rin medaliat cu aur pentru Socaci Belo Junior. Se pare că în Pir vinul are perspective, are urmași. Și avem, de fapt, încă 2 medalii de aur pentru Uscoi Arpad. O medalie de aur pentru fetească regală. Și o medalie de aur pentru Cerseghi Füzereș. Și normal, aici se pare că aveți foarte mulți urmași, fiecare își lasă de fapt sufletul pentru perspectivă și discutăm de fapt de domnul Uscoi Otilo Junior pentru Traminer aur. Dar se pare că tot bătrânul lasă să urce pe scenă. Are treabă, o merg să facă, să ocupe de fete, că nu treabă el cu vin. Din nou, domnul Socaci Belo. 3 medalii de aur. Aur pentru Furmin. Ideea se spunea că pe vremuri Furmintul era soi național, că era fur și mint. Dar Furmintul poate fi un vin de excepție. Și se pare că domnul Socaci Belo l-a făcut vin de excepție. Cerseghi Füzereș aur și Ezer Virtu aur. Și din nou o medalie de aur pentru Cerseghi Füzereș, Diaconul Laurențiu. Se pare că e mult aur în seara aceasta și mai are și domnul Suciu Cristian pentru vin alb amestec aur. Mă bucur când văd tineri și atunci Pirul are perspectivă în domeniul vinului. O fetească regală produsă de domnul Varga Alexandru are aur. Și avem acum ultima medalie de aur pentru această seară. Și sperăm că ediția următoare vor fi mai mult aur pentru domnul Covaci Zoltan, vin alb, amestec, aur. În seara aceasta
fost campioni. Toți care ați muncit pentru Vita de Vie un an întreg, ați fost campioni. Dar trebuie cineva să vă reprezinte. Și la această ediție, campionul ediției cu numărul 13 la concursul de vinuri de la Pir este domnul Socaci Pelo cu Riesling italian. Și pentru că va fi o seară lungă, vă spun că vinul e singura băutură care poți să o bei în sănătatea altuia fără să ți-o ruinezi pe a ta. Așa că vă doresc o seară cu mult vin și multă bucurie. Și să avem, de fapt, o ediție cu mai mult aur anul viitor. Mulțumesc tare mult! Permiteți-mi încă o dată să mulțumesc și lui. Te rog, și pe prietenul ăsta, și pe prietenul ăla. Ia uite. Vreau să arăt cu cine am stat la masă. Băi, o poză și